experience unsurpassed connectivity with the Dataverse, rendering all digital Bună seara, devices bună lume, eu obsolete. sunt Boneslike și am apărut. Nations E lose primul their meu relevance video, in a world practic, dominated by these un massive joc destul de corporations. interesant, destul de cool. Syndicate. The world Nu prea multă population lume îl swells to joacă. 15 Deși e bun, billion. e un joc bun. E un joc bun, da. Cred că o să fac un gameplay, un walkthrough prin tot. E un game, yes. Mai hard, că mie îmi place așa, hard. Ce In the repede year trece timpul. 2017, the world's largest corporate merger leads to the creation Nu merge să of facă asta? Eurocorp. The company Nope, is the nu first merge. to spearhead the development of a biodigital implant, the DART chip. Fueled by adrenaline, its users experience unsurpassed connectivity with the Dataverse, rendering all digital devices obsolete. Poate chiar așa o să ajungem. N-avem nu Nations știu. lose their relevance in a world dominated by these massive corporations. The world population swells to 15 billion. 57% are chipped and linked to their preferred corporation. The rest are digitally Ok, locked deci out. nu merge să sar Out of peste sight and chestii. out of mind. Asta. Industrial Da, espionage reaches super. unparalleled Nimeni nu o să heights. se plictisească sau ceva de genul. Covert agents are mobilized to protect and serve their Ok, interests. ce-i chestia aia? You are one of the chosen few, Sunt an agent. ales. E cam mindfuck trailerul ăsta. Ok. Acum loading screen-ul și o să sărim în gameplay, o să sărim în el. Cool. Nimic de vorbit, ceea ce e destul de interesant. Super. Ca să mă cunoașteți mai bine, mă cheamă Claudiu. Atât o să vă zic. Atât. Vă ajunge. Ce mult strică, ce puțin ajunge. Apă hidratantă. Bun. Ok, deci începem. Ok. Cred că a dat crash. Deci, nu. Încă merge. Bine. Sunt pe laptop în caz de vă întrebați și de-aia o să se miște cu viteza... cu viteză. Atât pot să vă zic, că nu prea am voie să... Ops. Se pare că sunt cam blocat, cred că e ceva... Roger that HQ. M-am molestat We'll begin cineva pe wake-up aici. procedure. Hop! Chip Ouch! systems, Dart 6.1, initializing. Wait, setări. Game, cred. Oh, yeah, ok. Cu subtitrare, ca să văd de ce mă bate It's asta. time to wake up. Și cum mă trezești, dându-mi pomni în bură? Cred că în anul 2069, Welcome to Chip cam așa System, te Dart trezești. 6.1. De ce tot apăs pe tab? Hey, Hei, bro. are you in there? Nope, Initializing Dart overlay. poate puțin. Sunt foarte badass. Foarte mult de la F. Ok, deci acum mă ating singur. Mi-am atins spărcurile. Super cool. Exit this area immediately. Arată destul de bine. Jocul, deși l-am mai jucat. Cum e ciudat, da. Foarte luminată într-un joc care se poate a te ascunde în întuneric. What? Oh.
Alt loading screen. Super. Deja îmi place jocul ăsta. Oh. Hai. Cum am ajuns de... Cred că am dat fail la chestia asta și de-aia. Hai repede! Ok. Fugi? Unde fug? N-am unde. Ce joc? Frate, unde fug? Nu mai contează. Mersi, creier. Cred că sunt un droid mecanizat care știe să dea hate la orice. Nu hide. Oops. Press tab to view. Interesant. Back to game. Detecting structural weakness. Recommend brute Op! force assault. Gangnam Style. Eu n-am făcut nimic. Cândva cad. Nu? El a căzut. Ne-am căzut peste el. Cea mai interesantă poziție posibilă. De ce tot apăs pe tab? Am probleme. Liquidation, what? Iar mă ating, îi place. Îi place rău. Alt F. Nu, vreau doar să văd de ce se plimbă chestiile alea, numerele alea după arma mea. Și un glonț acolo sus. Cred că chiar sunt un cyborg. Verificam dacă masa e mai rezistentă decât niște glonțe. No kidding. Cât mai filmezi? Destul. Da, el e un băiat care e acolo în umbră. Până și tu salut. Becuri, lume! What? Becuri, frate, am un bec aici. Tu ești unul din aia care se folosește de lucruri pe care le are în cameră și... Eu am creat chestia asta. Deci mai bine taci. Ok. O facem cum vrei tu atunci. Bă, hai că eu ies. Hai, du-te și culcă-te. O să ieși din joc, fraiere, dacă închid. Nu, bă, nu închide că urmăriți show-ul. Local power grid. Sigur multă lume mă urmărește. Păi... Ciao, les lume. La mulți ani încă o dată, țărane. Săranie. Hai, ciao. Ciao. Nu mă scoate, să nu mă scoate. Ai, frate, serios! Tu-i... Ok, asta e posibil să fie scoasă. Serios? Am avut o problemă din finalul tehnică și de aceea n-am putut să filmez mai mult. Așa că îmi pare rău și vă aștept să dați un like, un subscribe și restul la canalul nostru, Charcoal Best. O să pun ceva pe undeva pe ecran. Și da, cam asta e tot ce v-am spus. Așa că o zi bună.